Bine, puiu! Bine, puiu! Ia-l, Messi! Sper că mâncă pui! Vlade, bagă-i cu buncule, dar nu-mi pula! Corner! Desmeta! Ce unde fi pași? Oprește camera, mă! Ovi! Era, nu? Hai, puiu, hai, tata, hai! Hai, Ștefan! Messi? Sare, sare, sare! Stop! Ce-o sări Messi ca o gazelă!
Messi! Bravo! Dai un autograf! Messi! Messi! Așa ai sărit mai înainte ca o gazelă! Robi! Ce-ai băgat mie? Da, sus, băi! Dă-i-n-ea! Zi-i! Dă-i-n-au! Aia noastră, întotdeauna știu. Aline! Hey!
să stea în poartă, că nu poți să dai gol. Hai, Puiu, trage bine, bă! Ștefane, cu 2 secunde, dacă tu mai înainte. Da. Trebuie, nu? Spiel doch mal durch! Nu mai știu! Platone, uniți! Te-ai făcut și el dracu trechinare. Hai, n-are nimic, Messi! Hai capul! Trechinare, păi să vă dați, mă, nu să vă luați. Are nimic, are nimic! Genau so ist es! Hai că se mai țipă la șmecherie, hai! Auf zwei, rück drauf! Yes, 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 yes! Dai-o! Haide! Iar! Iar, băi! Bravo, Shiri!
Camera. Lasă-mă camera, că merge singură, n-ai de se mută singură. Am noroc că ești la ea de 20 de minute. Hai Ștefan, hai! Puiu! Puiule! Hai să iei un gol, mă! Hai mă, puiule, hai mă cu al treilea, mă! Puiul meu. Ia uite, na! Bine! Da, mă! El mă iese în pieptă, pula mea, nu trece de tine, Pautiez! Bă, vezi că te rog camera, nu mai vorbi unul. Răchi! Opa! Da, divan Mișau! Nu halbă meta! Ia, var! Divan Mișau! Cine și treabă? L-am finish, va! 5 cm. Ui, asta vezi! Unu, ce numărul 1. Ce cum se jocia? Că fotbal nu. Fotbal. Wechsel durch, links. Links! Bravo! Ja, muss gehen. Hey, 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 hey! Ciao, so, che prima parole. Jetzt aufstellen. Bine, bă! Hai, puiu, hai, tată! Hai, puiu! Vini, vini! De te cu nasul în ea, să-mi papă! Denis! Bă, puiu! Hai, mă, tati, mă! Hai! Hai, mă, puiule, tată!
Hai, ia-l la treabă, ia-l la treabă. Ce dracu ai ești așa? Îți plecare picioarele înainte, rămasă corpul în spate. Adevărat! Warum so so machen? Stefani, Să nu mai zici. Opa! Așa de Ramzi, passiert. Komm, Ramzi. Tausch mit Ramzi, Willi muss vor, Ramzi ran. Du-te, Ștefan, te pui, du-te. Opa, încă o dată, lua de tate în spate. Drauf, ja. Hai bă, pui. Ce fără de vreau, mă, de un gol. Mă, drept. Că nu veni aici să Asta așteptăm la tine. ca sărim în sus. Ce dracu ai pus cu tricoul ăla? Lași zerseul lui Motamare. Și asta. Messi! Bravo, Fă-mă, tată! fă-și tu una bună. Fă-și tu una bună. Nu știu, ceva dracu. Ia-o cu timp! O braziliană, ceva. Ei, ține linia, unde te duce? Animala dracu. Eu de pe leu, ce râde! Ia-o, dracu, leule! Filmează și le mai degrabă filmează și. Nu mă, nu-i filma pe cea de nimeni. Filmează lumea asta. Să mințigăm, mă! Schneller und einfacher, komm. Hai mă, străchi ei un pic la treabă. Doar în gol. Und drehen, Ramzi, komm! Weiter geht's, komm. 22. Hai, gazelă! Gazela! Hai! Gazelă! Nu-i gazela! Alex. Tot. Două la noi, Robi. Ia, Cătălin, mă! Wow! Vlade! Bine, tată, băi! Plea! Uite bine, bă! Bravo, Vlăduț! Bravo, Vlad, mâncați! Bravo! Ich habe jetzt 20 Kilo O, alergă și dracu. von meinem Fahrrad. Am dat cu frică, v-am zis că bagă piciorul. Wow, guck! Mă doare pe mine. Das ist eine Uhr. Îl omoară și Puiuță! Bravo, puiul meu! Bine, puiul meu. Gata, n-ai voie. Stefane, du-să-și meniscul la doctor! Ne face. Iar nu are nimic, uite! Nu are nimic! Îl controlași bine, bă? Are unghiile tăiate, Ștefane?
Ia ta, Ștefan, asta. Ia ta, puiule, tată. Pune piciorul jos. A fost din greșeală ce e, da? Nu mai contează, e ieși. Bravo, Ștefane! Bine, puiul! Bravo, Messi! Trăchinare, ia mă la treabă. Trechi! Ia-i frate și tu un pic mai sus. Ăsta stă prea în spate, ridică-l mai sus. Păi măcar ăsta filmează acolo, că atâta să facă și Denis. Pupă-l, bă, Denis, ca să vezi cum se dă golurile. Să nu pupă-l pe ăsta, pe babu. Măi, jos. Că nu pe apele înainte de meci, că copila mea. Hasan hoch! Mira! Nu și sară, ăsta. Da? Șetarul și șetarul la ei. Șetarul și șetarul la ei. Eu tot ce faci. Fraților, îl vorbește pe Johnny. Fraților, îl vorbește pe Johnny. Hai, Johnny! Ștefane, e. Hai, puiul la noi! Hai, salutați pe puiul! Bravo! Hai, puiul meu! Dă-duci doi? Bă, dar tu ești super de picioare, de nu, Da, Wechsel mit Hassan, ein weiter. L-a schimbat pe Gabriel, a pus fundaș aici în cală. Să fii! Dă-mă pasă, mă, dă pasă, mă, dă-i! Ia! Nu a avut... Bravo, Sami! Bine, Vadim! Denis, ia lecții, bă! Bravo, Denis! Pasa lui, bravo! Pasa ta, frate! Bun! Da, corect. Denis, ia lecții, bă! Nu mă alerga ca muscat fără cap. Da, băi, ați văzut că... Băi, ați văzut că tot pus optul de la noi care este bine joacă? Cine? Ăsta acum zice, 88 de la noi. 88? Da. Vali. Vali. Ah, Vali? Ai văzut Vali când are de bună și bine joacă? Da. Și tehnic. Bă, și el venit atunci cu băiatul ăla, a plecat la Rotterdam.
suntem, cum îi cheamă, știi? Am venit cu un băiat, cu Irinel. Dar Irinel, el nu a mai venit că era accidentat la genul și a plecat în altă parte? La, spune că la Denver sau pula mea. Bine bă, Fatime, hai mă tată, dă-și până acolo. Al dracu, dacă nu zici că ești piruetă, de-aia piramidă, cum dracu zice mă, de-aia, mă, de-aia de face tandem de ăla. Hai mă, păi ăsta, fă mă! Fă o mă, nenorocit! Bravo, băi! Ene, treci în apărare, mă! Nu că nu vreau să dea gol. Eu dă gol. Du-te! Hai, mă! Eu la cameră, băi! Băi, Denis! Păi ne faci TikTok! Ia lecții, bă, ia lecții, bă! Ce să-mi suferi? Spirule, ia lecții, bă! Spirule, ia lecții, tată, ia lecții! Bă, următoarea o dă-l du, Denis! Bă, Messi! Messi! Toate mingile la Denis! La Fradicu! Șase, doi. Doi? Scriseu și acolo? 6-2, a? Scriu-o 7. Leule, scriu-o 7, nu? Nu contează. Dă Denis acum golul ăsta. Eu presimt. Câte minute mă sunt? 7. Următoarea ta, frate. Eu să-i toate mingile pe tine. Băi, Denis, Acolo de ce ai mai de la fața aceea? De ce nu? Încearcă și ceva mai mult. băi, dă-și tu lui Cipi pasti Ia gole. se dracu, că ăștia tu n-auzi. Băi, dă-și tu lui Cipi pasti gole, vezi? Nu-i da, bă, nu-i da. Dă-i tu gol. Nu-i da, bă. Să nu-i dai lui Cip, lui Enea, bă, să dea gol. Te-ai în gură de egoist! Te-ai în gură de ris! Hei, mă, lui Denis, bă! Bine, bine! Pizda plânge!
Ești afară! Bun! Să facă să dea și un gol. La mie dacă da, nu da. E dat cu mingea, nu e dat cu mingea. E dat cu mingea, Vlad, nu? Vlad, dă-i un fut în gură, domnule. Nu mai zice că data trecută am rămas cu măr. Vlade, hai tată, vreau să vă duc topor de la... Uite pe ăsta că e mic. Ce înseamnă aia? Coaie! Frumos cu latul! Ești afară! Ce-i asta? Frumos cu latul! Ce-i asta? Obraznicule! Ești afară! Obraznicule! Dobre! Dorbe! Dorbe! Lasă-l pe Bairan, că se însurască. Hai, ce eu? Hai mă, Dobre! Fă-l! Fă-le! Gura, mă, te... Ăla-i Vlad! Dar tu ai vedere piciorului, da? Ei, tati. Bravo, da! Să ne uităm aici cum Băi, schimba-l pe Denis! Nu mai poate! Du-te! Du-te, mă, că e a ta! Și nu mai are fericire la ei! Du-te, du-te, prins, bă! Ia dracu, căpătul! Du-te, prins! Hai, nu la pui! Hai, hai, cu bratul ăsta, dea și un bun! Du-te, mă! De ce veni? Dai de bruda! Bine, bă! Da, dacă vrea să dea gol. Gata după aia. Eu știu pe are să vă tricou. Cred. Ești în offside, băi! Hai, Denis! Hai, Denis, bagă în poartă! Hai să bă pula mea! Eu l-am scos afară, să-mi bat pe ăla, că nu. Denis, ce pula mea, bă? Bravo, mă, aștepta și acolo, da? Ce-i gură, Să râsă de toți. de pana? Coaie, îți bat joc de băieții ăștia, coaie. Denis, bine, tată, mi-a plăcut asta. Bine, Vlad, tată. Ești în offside, bă! Denis, du-te la portare! Hai să mergem. Mami, tati, mami. Lasă pe măta să filmezi, hai la tatu. Hai, uite, ia-l, bă, Așa, vă dic. Hai, mă! Ha, gazelă! Gabi, dă-i mânia, tată! Păi tu dai cu piciorul la ăla de 2 metri, bă! Hai, Messi, ia la treabă!
Hai, Vadime, tata, ia la treabă. Bravo, Vadime, tata! Bravo, Vadime! Cum e să-și blea? Să-și pula, mă, da. Vadim! Eu nu mai reclamați, bă, pe internet cum se filmează meciul. Nu e live. Nu mai merge aplicația. Păi dar tu filmezi sau nu mai ții camera ți-a? Da. Îl încarcă, a doua repriză, îl calcă pe YouTube. Ce să-i fac? Da, că și așa stăm ce-ți facă cu mingea. Hasan! Ce a dat afară? De te roșu, văd că de asta de roșu. Nu, e corect, e corect. Nu, e corect. Ba da, pe ăla ținut să dă, te oprești, dar n-ai voie să faci bătaie. Dar nu ce-a ai pe rectife, nu, corect, frate. Ciri! Și pentru ăsta dă-l în pula mea! Vlad! Dă-i! Dă-i acum, Vlad! Vlad, Vlad! ia 1000 pesos, tata. Vlad, îl iei? Păi ține acum la final, Vlad, pe o dată. Vlad, ia-l tata la țintă. Hai, Vlad, de două pe piept. Hai, urcă lângă Cipri acolo. Nu mă drai. Cipri. Bă, stai, acum văzut, ai freza ca Dobrea. Te încură cu freza aia strâmbă. Vezi că Bairam a luat eventul, Dobrea a luat. Vezi că Bairam e cotat la 5 milioane, frate, stai cu minte. E cel mai bun român din România, stai cu minte, copii. Da, e primul, da? Da? Tu vorbești, bă, crăcioaură. Bă, mi-ar fi rușine, mă, să vorbesc. Voi ăștia din Giulești, bă, voi ăștia din Giulești să nu vorbiți de români, mă, românilor. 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 Te doare la corazon acum, a? Da, da. Vlad! Foarte bine! Bravo! Bravo! Bine, Johnny! Bine, Johnny! Să nu mai faci! 3 minute, tată. Vlad, țântă-te duci!
Vlade, nu acolo, tată! Nu acolo, cu palaș! Doi! Ce să de... De frică, de... Bun, hai mă! Bă, zici că ești nebun, mă! Zici că ești dorbe! Intru, mă? Hai să-l vezi la gații. Nu-l vedeți că ăsta deja nu se mai bagă în duel. Stă retras. Dacă era cu ăla, cum îl cheamă? Ai văzut? Cu ăla de... Fiul nostru, portar. David? David. David, te salutăm dacă ne auzi. Da, bine că s-a dus. E portarul la altă echipă, nu mai vezi? Bine că s-a dus. Wolverhausen. Da? Da, da, a pus tot. Ai echipamentul? Am primit și Vale, dă jos! Dă-i bă, roșu. Dă-i roșu, dă-l în pula mea ăluia. Oprește-o camera. Oprește. Nu, că nu... Hai. Rechtszieher, Hassan, Rechtszieher. Hai, Denis, e șansa ta să-i gol! Ready! Jam do słowa z pistoletu. Ostatnia sekunda jest. Skąd do mi fazę? Spricht, du bist der Captain, spricht er. Das war schon, das war die Situation schon erledigt. Das war klar, dass das... Nu uita, de ce e E păcat că nu l-au agațat niciunul să-i rupe cu șorțul. nu știe niciunul, bă, intră la aici și peste picior. Dă-i și pumn în gură! Dă-i și un pumn în gură! Vlad! Vlad! Campionatul următor! Am văzut! Ce faci? Nu știu. Strechi. Dar acum cu chestiile de la noi, mă? Babule, eu la ăștia, știi când ne-a dat Cred că e gata, suflu. eu la ăștia nu voi dau, eu bag! Bag! Hai că trebuie să nu e bine că după aia tragi. Dai un punct de liniște, stai! Nicule, dă-mi la comandă două bere, că nu mai pot de țet. Gata, frate, o aduc aici? Atunci, 16. Da, că tu ești primul care stai. Sunt izolat, sunt la pușcărie, nu pot să ies. Ești? Și tu ești impulsiv, vai, că te zici pe te de rău, tu. Păi da, dar nu, ai văzut că nu spiță. N-ai văzut ce face el? Ia ți-ți foi, da? Dar și el, dacă i-a țățat, și el, vai, ce tare. Auzi? Exact ca Vadim și aici. Exact ca Vadim și aici. Da, da, ai O leacă dacă Eu le-ai... niciodată nu m-am luat cu el, am prins, ai văzut? Da, am văzut că mi-a dat așa de... Am fost la mici. L-a lăsat în pace, mi-a zis că eu și-l toacă. Da, eu nu. Eu am
Salvare. Până acum nu zice, că fain. I-a dat peste picioare, l-a lăsat, l-a lăsat și când a văzut că a venit în greu, știi? Nu a fost nou. Până îți faci iar grătare? Pământ, tată, nu te faci țiganul cu puiul. Dă gol, dă gol, dă gol, Robi! Ții cu el în poartă! Nu pe poartă, gol! Gol! Bravo, Robi! Ma botte, poi senti. Artur! Artur! Wala na kita. Oh. Halo gitu.